Salutare și bine mai la un nou episod. Astăzi ne jucăm Mombazul, nu știu. Uitați aici. Scrie Mombazul. O să fie un episod foarte scurt, pentru că nu mai am memorie pe telefon. Asta este. O să dăm aici joacă. Am jucat eu un pic înainte și am văzut eu niște trucuri pe niște live-uri, unele altele și acum știu. Aceea ne explică ce e benzina, e asta chestie, una alta. Dacă vă place și vă susține, o să mai facem. Să vă mai postez videoclipuri cu acest joc, pentru că este un joc destul de interesant, sincer, nu prea să avem timp să facem foarte mare chestii în acest episod. Dar poate în episodul următor facem mai multe chestii, dacă vă place. E bine după ce se încarcă, că se încarcă destul de greu. Am venit direct din joc, după cum se poate vedea. Suntem aici în joc. Stați că nu știu dacă mi-au rămas setările. Ia stați. Video. Ia. Foarte scăzut. Perfect. Am un pic de lag pentru că este un joc pentru un calculator mai performant, dar merge și așa. Deci, mai pe scurt, în acest joculeț trebuie să ne facem mașina noastră, lăsată de unchiul nostru sau de cineva, nu știu cine. Și trebuie să facem bani, să ne facem mașinuța. Vedeți că avem și de alea acolo, de sirop de arțar, de anxietate, de energie, dar întâi trebuie să începem cu mașinuța. Iar aici avem chestii care trebuie să le facem. Vedeți, hop, aici e prima listă. Nu. Parcă asta. Vedeți aici ce trebuie să facem. Noi trebuie să luăm cheia asta reglabilă. Luăm aici un bolt de 12 mm. Stați un pic. Întâi punem asta aici. Luăm aici câte L și luăm asta. Pun aici. Mergem în mașină. Unde e mașina? Bun. Intrăm, ne punem și deschidem capota după asta. Ieșim din mașină. Stați să trag eu de țâmbușul ăsta. Gata. Acum trebuie să luăm chestia asta, nu știu, admisie. O punem pe mașină. Ia stai să văd eu. Mă uit pe ea. Gata. Bun. Acum are o cheia reglabilă. Unde e cheia? Așa. Zic că fac speedrun. Dăm aici Q ca să dăm zoom. Și unde e? Acum trebuie să nimerim gaura. Nu. Am făcut-o de sânge. Gata. Gata, acum trebuie să mai înșurubăm încă 3 șuruburi ca să fie prinsă. Ba nu! Mamă, eu acum am văzut că trebuie 4. Eu înșurubasem prima oară cu 3. Mamă, cum n-a plecat asta. În fine. Așa. Mai luăm încă unul. În momentan văd că nu mi-a crescut nimic, nici siropul de arățar, nimic. Mamă, cred că episodul acesta o să vă arăt, gen o să montăm asta și atât, vă zic sincer, pentru că nu prea avem timp foarte mult, pentru că 6 minute, deja suntem în minutul 4. Înțelegeți, mai avem 2 minute. Montăm rata și continuăm episodul următor, pentru că, trebuie să mai fac eu spațiu pe telefon. Acum luăm asta să las eu. Unde-i cheia? Așa. Să încheia și luăm rata. Vedeți, stați un pic să lăsăm rata. Acum vedeți că a tăiat aici că am făcut ce a trebuit. Și acum trebuie să facem asta.
Luăm rata. Așa, punem aici pe poziții. Mamă, niciodată nu mă apuc episodul ăsta să o montez. Facem repede ca să montăm rata și după aia închidem episodul pentru că chiar n-am timp, sincer. Aș fi vrut să fac un episod de 20 de minute dacă s-ar putea cu jocul ăsta sau chiar o oră. E foarte tare joculețul și ce face în el. Dacă sunteți curioși cum se numește, căutați și voi pe Steam Mombazo și vi-l dau acolo. E parcă 7, nu știu sincer cât e, sincer. Chiar nu știu. Că m-am uitat eu, nu mai țin minte cât era. Mamă, mai am 10 secunde. Trebuie să dau ăsta. Da, bă, băieți, și atât a fost și cu acest episod. Sper că v-a plăcut joculețul acesta. Cu voi a fost Luca Fân. Pa!